început! Ne jucăm acum măgărușul! Messi la balon, Messi! Încearcă și trage acum, mingea este la Alex. Alex, Dani intră foarte frumos și Dani recuperează mingea, pasă cum Alin. Alin nu știm ce face, duce să oprește un pic. Alin trece, dă pase cu Die. Pase cu Alin. Și duce o respinge și Alin intră în iarbă. Alin ia mingea de la Duță. Die aleargă după minge. Și mingea revine la Alin. Foarte frumos, Die dă o pasă cu Alin, Alin să vedem ce face, Duță recuperează mingea. Duță. Mingea este în curte. Trebuie să așteptăm. Die acum foarte frumos. Duță alunecă. Intră frumos, Alin. N-a fost nimic. Vă țin 5 minute. Ăsta lui Joana a căzut. Alex! Alex! Mășina de respectator la fani! Salute! Sapă brazilian! Hai, du-te la! Iar ai început cu mine. Nu mă joc. Nu mai dați în gardul ăsta. Nu dăm în gard. Ești în pas. Hai, mă, că ți-o ia, ți-o ia. Hadie! Intră frumos! Ia! Mesel! Craci. Mesel! Alina Stupat! Eline Stupetu. Hai, Alex! Hai să pregătește! Ți-am dat, ai văzut? Ai văzut, ți-am dat! Bă, știi cum vă spun? Fotbaliștii din Răzvan. Banită, ți-a căzut! Jucăm urât! Nu mă, băgată! Urât! Urât! Să-l fac!